Celei alese de Dumnezeu din palatele împărătești pentru cămara cerească a raiului, fericitei Eufrosina, cea nebună pentru Hristos, ocrotitoarei și rugătoarei noastre, cântare vrednică de laudă să îi aducem. Iar tu, o fericită Maică, îndrăzneală având către Domnul, slobozește-ne pe noi din toate necazurile și bolile, ca să îți cântăm cu dragoste. Bucură-te, fericită Maică Eufrosina, lauda Coliu Panovului și podoaba preamărită a întregului ținutul. Din tinerețea ta ai îmbrățișat, o fericită Maică, viețuirea îngerească, disprețuind frumusețea acestei lumi deșarte și toate câte sunt în ea. Bogăția, slava și renumele le-ai lăsat în palatul împărătesc, pornind pe drumul cel îngust care duce în împărăția cerească. Prin nevoința nebuniei ai dobândit înțelepciunea lui Hristos, pentru care primești de la noi aceste laude. Bucură-te că pentru Dumnezeu palatele împărătești ai părăsit. Bucură-te că pentru mântuire toate cele pământești ai disprețuit. Bucură-te că pentru Hristos sărăcia cea de bunăvoie ai ales. Bucură-te că bogăția cea veșnică și nepieritoare în Domnul ai dobândit. Bucură-te, fericită Maică Eufrosina, lauda Coliu Panovului și podoaba preamărită a întregului ținutul. Văzând multele tulburări ale lumii acesteia și necazurile pământești, către cele înalte ți-ai ridicat mintea, Maică Eufrosina. Împreună cu Salomea și cu Marta ai părăsit în taină palatul Ecaterinei, cântând Domnului care te-a chemat cântarea de laudă, Aliluia. Înțelepciunea dată ție de Dumnezeu, fericită Eufrosina, ai ascuns-o în prea făcută nebunie, urmând cuvintele din Evanghelie ale Mântuitorului: cine voiește să vină după mine, să-și ia crucea și să-mi urmeze mie. Împreună cu celelalte două însoțitoare ale împărătesei, Marta și Salomea, pe malul iazului împărătesc, ți-ai lăsat veșmintele mult prețioase, spre a fi uitată pomenirea ta. Și îmbrăcându-vă în haine sărace, ați ieșit nebunele lui Dumnezeu pe malul slujirii Domnului, neavând nici măcar unde să vă plecați capul. Pentru aceasta, Maică Eufrosina, îți cântăm ție. Bucură-te că, dezbrăcând veșmintele tale pe omul cel vechi și păcătos din tine l-ai omorât. Bucură-te că prin veșmântul cel sărac cu rasa mântuirii te-ai îmbrăcat. Bucură-te că pe Dumnezeu cu toată inima l-ai iubit. Bucură-te că viețuirea îngerească ai urmat. Bucură-te, cea care astăzi, înaintea împărătesei cerești, în rândul sfintelor fecioare stai. Bucură-te, fericită Maică Eufrosina, lauda Coliu Panovului și podoaba preamărită a întregului ținutul. Cu puterea dată ție de sus de Dumnezeu, ai purtat cu bucurie jugul cel bun al Domnului nostru, dulcele Iisus Hristos, și îmbrăcând chipul îngeresc cu binecuvântarea mitropolitului Platon, ai ajuns în mănăstirea Serpuhov, cântând cerescului Mire Hristos, Aliluia. Păzind porunca iubirii de Dumnezeu, tu, Eufrosina, ți-ai răstignit trupul împreună cu patimile și cu poftele, iar prin viețuirea cea blândă și smerită ai dobândit iubirea lui Hristos. Pentru aceasta s-a și sălășluit în tine Duhul Sfânt, învățându-ne și pe noi păcătoșii să te lăudăm zicând: bucură-te că pe împărăteasa cea pământească o ai părăsit. Bucură-te că de acoperământul împărătesei cerești te-ai învrednicit. Bucură-te că din adâncurile mării vieții nevătămată ai ieșit. Bucură-te că plasa și adâncul ispitelor diavolești le-ai nimicit. Bucură-te că prin smerenie cu porfiră împărătească te-ai îmbrăcat. Bucură-te, ceea ce cu harul Domnului Sfânt ești bine înmiresmată. Bucură-te, ceea ce cu credință vie și puternică ești înarmată. Bucură-te, ceea ce cu semnul crucii și cu rugăciunea ești îngrădită. Bucură-te, fericită Maică Eufrosina, lauda Coliu Panovului și podoaba preamărită a întregului ținutul. Furtuna prigonirilor și a ispitelor a stârnit-o asupra ta vrăjmașul cel vechi al neamului omenesc, aprinzând invidia și răutatea în cei care se mândreau cu falsa înțelepciune și nu se îngrijau să înțeleagă adevărul. Însă tu, fericită Maică, prin smerenie și dragoste, l-ai biruit pe vrăjmașul care se ridicase împotriva ta, pe diavolul, punându-ți toată nădejdea în Dumnezeu și pe noi învățându-ne să strigăm în durerea inimii noastre către el:
Aliluia! Auzind glasul apostolicesc, noi suntem nebuni pentru Hristos și dacă îi se pare cuiva între voi că este înțelept în veacul acesta, să se facă nebun ca să fie înțelept. Ai urmat lui, fericite Eufrosina, și ai disprețuit toată înțelepciunea și cultura omenească, răbdând cu smerenie ponegririle și batjocurile oamenilor. Iar noi, minunându-ne de această nevoință a ta, îți cântăm unele ca acestea. Bucură-te, ceea ce învățătura apostolicească ai urmat. Bucură-te, ceea ce în nebunie înțelepciunea acestui veac ai schimbat. Bucură-te, ceea ce înțelepciunea lui Hristos Dumnezeu ai iubit. Bucură-te, ceea ce orice ponegrire de la lume, de la trup și de la diavol ai răbdat. Bucură-te, ceea ce bătăile și scuipările, ca pe rănile lui Hristos, pe trupul tău le-ai purtat. Bucură-te, ceea ce nopțile în rugăciune la pământ le-ai petrecut. Bucură-te, ceea ce lanțuri de aramă pe rănile tale ai pus. Bucură-te, ceea ce astfel patimile trupești le-ai omorât. Bucură-te, fericită Maică Eufrosina, lauda Coliupanovului și podoaba preamărită a întregului ținutul. Asemănându-te unei stele dumnezeiești, pe pământ lumina ta ai răspândit, sfântă și dreaptă Eufrosina, revărsând peste toți razele sfințeniei și râurile milosteniei. Prin evlavia ta și prin învățături ziditoare de suflet, întorcând pe mulți de la drumul cel păcătos și călăuzindu-i spre mântuire, îi înveți pe toți să slăvească marele nume al lui Dumnezeu, cel întreime lăudat, cântându-i Aliluia. Văzând locuitorii din Alexin și din împrejurimile sale, viețuirea cea îngerească a fericitei Eufrosina și darurile binecuvântate ale clarviziunii și tămăduirii de boli trimise ei de Dumnezeu, au venit la ea cu bolile lor sufletești și trupești, și cei ce au dobândit ajutorul ei binecuvântat îi aduc aceste laude. Bucură-te, ceea ce ai primit de la Dumnezeu darul binecuvântat al prorociei. Bucură-te că prin acesta pe mulți de pe drumul necredinței i-ai întors. Bucură-te, tămăduitoarea rănilor sufletești. Bucură-te, vindecătoarea bolilor trupești. Bucură-te, mângâietoarea celor întristați. Bucură-te, mijlocitoare sârguincioasă pentru sufletele celor adormiți. Bucură-te, ajutor grabnic și izbăvitor de durere al femeilor care nasc. Bucură-te, tămăduitoarea copiilor bolnavi. Bucură-te, fericită Maică Eufrosina, lauda Coliupanovului și podoaba preamărită a întregului ținutul. Propovăduitoare a adevărului evanghelic, te-ai arătat fericită, înfățișând prin viețuirea ta cea dreaptă chipul adevăratei credințe și nevoințe, de la care noi învățăm dragostea și smerenia, căci toți avem nevoie de un singur lucru, de împărăția lui Dumnezeu, unde toți îngerii și sfinții îi cântă neîncetat lui Dumnezeu cântarea de biruință Aliluia. Aprinzându-se dumnezeiescul și mântuitorul har în sufletul tânărului negustor Cotelnicov, te-ai arătat nebun pentru Hristos și nevoitor puternic, fericite Ioane, în orașul Tul, cu binecuvântarea Maicii Eufrosina. Și prin sfatul ei mulți alți oameni au ajuns la liniștitul locaș al nevoinței călugărești, strigând către ea cu recunoștință așa: Bucură-te, călăuza mântuirii! Bucură-te, dătătoarea sfintei binecuvântări! Bucură-te, rugătoare fierbinte pentru noi înaintea lui Dumnezeu! Bucură-te, râvnitoarea bunei credințe! Bucură-te, ceea ce cu rugăciunea ta aperi sufletele noastre de cursele vrăjmașului! Bucură-te, ceea ce ne ajuți să dobândim virtuțile creștine! Bucură-te, ocrotitoarea celor binecredincioși! Bucură-te, fericită Maică Eufrosina, lauda Coliupanovului și podoaba preamărită a întregului ținutul. Vrând Domnul cel iubitor de oameni să arate mila sa poporului său, te-a arătat pe tine, Maică Eufrosina, puternică, nevoitoare și minunată rugătoare pentru noi nevrednicii, îndurând cu blândețe și răbdare pe oamenii care n-au înțeles nevoința ta, dar care, înțelepțindu-se, i-au cântat cu recunoștință lui Dumnezeu Aliluia. Dăruindu-ți har cu prisosință, Dumnezeu te-a păzit, Maică Eufrosina, în gerul iernii, ca noi, cei slabi în credință și neputincioși în viață, privindu-te pe tine, să dobândim tărie și sârguință în viața creștinească, aducându-ți aceste laude. Bucură-te, ceea ce cu puterea lui Dumnezeu legea firii ai biruit. Bucură-te, ceea ce gerul iernii și fierbințeala averii a îndurat. Bucură-te, ceea ce, prin nevoințe aspre, trupul tău, sufletului, l-ai supus.
Bucură-te, ceea ce cu căldura Sfântului Duh te-ai aprins și cu dumnezeiasca flacără a iubirii te-ai înflăcărat. Bucură-te, ceea ce mucenicească viețuire te-ai învrednicit. Bucură-te, ceea ce de mucenicească viețuire te-ai învrednicit. Bucură-te, ceea ce, prin smerenie, capul șarpelui din vechime l-ai zdrobit. Bucură-te, ceea ce pe diavoli îi prigonești și cursele lor le nimicești. Bucură-te, fericită Maică Eufrosina, lauda Coliu Panovului și podoaba preamărită a întregului ținut tul. Neobișnuit este să o vedem pe prințesa Viazemska, maică nebună, care a lăsat totul în lumea aceasta și cu mare răbdare a îndurat batjocuri și necazuri, iar acum se află în Ierusalimul de sus, cântând cu bucurie lui Dumnezeu, Aliluia! Cu totul minunată și slăvită este, fericită Maică, nevoința ta, căci asemenea sfinților din trecut ai strălucit în vremurile din urmă, prin viețuirea ta cea plăcută lui Dumnezeu. Mare har ai dobândit de la Dumnezeu, vindecând bolile, prevestind viitorul și întorcând oamenii de pe căile pierzării, pentru care îți cântăm unele ca acestea. Bucură-te că nu ai primit arătările înșelătoare. Bucură-te, ceea ce în miezul nopții pe mirele ceresc îl aștepți rugându-te. Bucură-te că prin răbdarea ta, dreptul lui Iov îi te asemeni. Bucură-te, ceea ce în timpul bolii, asemenea marelui proroc Ilie, de corb ai fost hrănită. Bucură-te, ceea ce pentru Hristos, asemenea lui Alexie, omul lui Dumnezeu, părinții și casa ți-ai părăsit. Bucură-te, ceea ce pe fericita Isidora o ai urmat. Bucură-te, ceea ce în gunoaie, asemenea Sfântului Andrei cel nebun pentru Hristos, te-ai sălășluit. Bucură-te, ceea ce iarna și vara, asemenea fericitului Vasile de Sculță ai mers. Bucură-te, fericită Maică Eufrosina, lauda Coliu Panovului și podoaba preamărită a întregului ținut tul. Toată firea omenească neputincioasă, care vine cu credință și cu dragoste la izvorul tău de lângă râul Oca, se întărește și orice boală se vindecă, iar noi, cei neputincioși, ne înălțăm cu Duhul ca să-i cântăm lui Dumnezeu cu bucurie cântare de laudă, Aliluia! Ritorii cei lumești nu se pricep să spună greutatea și măreția nevoințelor tale, Maică Eufrosina, cum tu, prin nebunia ta, nebunia lumii acesteia, ai dat-o în vileag și cu neputința ta, pe cele tari și înțelepte le-ai rușinat. Ei nu cunosc puterile și înțelepciunea lui Dumnezeu, dar Domnul, văzând viața ta, în ultimele zile ale tale, i-a trimis pe îngerii săi să te cheme la locașurile cerești. Și acum, desfătându-te cu cântarea lor în rai, auzi-ne pe noi care te lăudăm. Bucură-te lauda și ocrotirea orașelor rosești. Bucură-te ajutorul nostru grabnic în necazuri și mângâierea noastră în suferințe. Bucură-te ceea ce prin apa izvorului tău celor suferinți le dai vindecare. Bucură-te că pe cei ce cinstesc pomenirea ta cea sfântă, în toate îi ajuți. Bucură-te ceea ce, prin nevoința nebuniei, pe înțelepții veacului acestuia i-ai rușinat. Bucură-te ceea ce în chip al evlaviei creștine nouă te-ai arătat. Bucură-te ceea ce cu drepții și sfinții ești cinstită pe pământ. Bucură-te, ceea ce cu fericiții și nebunii pentru Hristos ești biruitoare în ceruri. Bucură-te, fericită Maică Eufrosina, lauda Coliu Panovului și podoaba preamărită a întregului ținut tul. Vrând să-ți mântuiești sufletul, Maică Eufrosina, ți-ai dus viața cea îndelungată de 100 de ani pe drumul cel greu al nevoinței și al nebuniei pentru Hristos. Și acum, ajungând în locașul liniștit al lui Hristos, cu bucurie îi cânți Aliluia. Zid care apără de năvăliri, necazuri și boli, te-ai arătat, fericite Eufrosina, tuturor celor ce aleargă la tine spre ajutor și apărare. Cu acesta, îngrădește-ne și pe noi, cei care alergăm la tine, apărându-ne de vrăjmași văzuți și nevăzuți, de nevălirile celor de alt neam, de necazuri și de boli, căci din adâncul sufletului îți cântăm. Bucură-te ceea ce vedere orbilor le dai. Bucură-te ceea ce cu apele izvorului tău pe cei neputincioși îi tămăduiești. Bucură-te ceea ce pe mulți de pe patul bolii îi ridici. Bucură-te că pe cei ce se află în necazuri și supărări îi ajuți. Bucură-te
ceea ce la limanul mântuirii ne călăuzești. Bucură-te, ceea ce pururea lui Dumnezeu pentru noi nevrednicii te rogi. Bucură-te, ceea ce, prin mijlocirea ta, de ispitele diavolești ne aperi. Bucură-te, fericită Maică Eufrosina, lauda Coliu Panovului și podoaba preamărită a întregului ținut tul. Cântare de mulțumire îi aducem lui Hristos, Dumnezeului nostru, care ne-a dăruit-o nouă pe marea și plăcuta lui cuvioasă Eufrosina, cea grabnică ajutătoare în necazuri și preamărită făcătoare de minuni, care îi cântă Aliluia. Sfeșnicul luminos al sufletului tău, văzându-l arzând, poporul care se afla în întunericul păcatului a năzuit spre lumina vieții și a virtuților și, privind plecarea liniștită la Domnul și chipul luminos al Maicii Eufrosina, care strălucea de fericirea cerească și răspândea bună mireasmă, l-a preamărit pe Dumnezeul cel minunat întru sfinții săi și a cântat acestea: Bucură-te, ceea ce cu lumina lui Dumnezeu pe drept credincioși ai iluminat. Bucură-te, ceea ce cu harul lui Dumnezeu în mijlocul păcatului ai strălucit. Bucură-te, muceniță, de bunăvoie și sfântă cuvioasă. Bucură-te, ceea ce prin răstignirea trupului, prin omorâre și smerenie lui Hristos, celui ce a suferit pe cruce, ai urmat. Bucură-te, ceea ce în biserica împărătesei cerești te odihnești. Bucură-te, ceea ce cu cununa raiului de Domnul ești încununată. Bucură-te, ceea ce pe îngeri cu viețuirea ta i-ai uimit. Bucură-te, fericită Maică Eufrosina, lauda Coliu Panovului și podoaba preamărită a întregului ținut tul. Har bogat izvorăști, fericită Eufrosina, peste cei care cinstesc pomenirea ta și aleargă la acoperământul tău. Nu ne lăsa, ci ajută-ne ca prin mijlocirea ta să dobândim iertarea păcatelor, vindecarea bolilor, alungarea atacurilor vrăjmașe și, mântuindu-ne, să preaslăvim marea milostivire a lui Dumnezeu, cântându-i cântare de biruință, Aliluia. Cântând multele tale minuni, Maică Eufrosina, te lăudăm și cu toată inima te rugăm. Dă-ne nouă, sfântă cuvioasă a lui Dumnezeu, ajutor și binecuvântare în toate ostenelile și faptele noastre bune, ca să te mărim cu recunoștință. Bucură-te, sfântă și prea înțeleaptă Fecioară! Bucură-te, prea minunată mireasa lui Hristos! Bucură-te, mijlocitoarea noastră înaintea lui Dumnezeu! Bucură-te, ceea ce, cu bărbăție, crucea ta pe pământ ai purtat-o! Bucură-te, ceea ce veșnică mântuire astfel ai dobândit! Bucură-te, fericită Maică de toți iubită! Bucură-te, ceea ce în cer și pe pământ ești cinstită și fericită! Bucură-te, fericită Maică Eufrosina, lauda Coliu Panovului și podoaba preamărită a întregului ținut tul. O, fericită Maică Eufrosina, auzind nevrednicele noastre laude și primind această puțină rugăciune a noastră, roagă-L pe Domnul nostru Iisus Hristos să ne dea tot ce e bun pentru folosul sufletelor și trupurilor noastre, ca să ne învrednicim și noi împreună cu tine de viața veșnică și să-i cântăm lui Dumnezeu, Aliluia. O, fericită Maică Eufrosina, auzind nevrednicele noastre laude și primind această puțină rugăciune a noastră, roagă-L pe Domnul nostru Iisus Hristos să ne dea tot ce e bun pentru folosul sufletelor și trupurilor noastre, ca să ne învrednicim și noi împreună cu tine de viața veșnică și să-i cântăm lui Dumnezeu, Aliluia. O, fericită Maică Eufrosina, auzind nevrednicele noastre laude și primind această puțină rugăciune a noastră, roagă-L pe Domnul nostru Iisus Hristos să ne dea tot ce e bun pentru folosul sufletelor și trupurilor noastre, ca să ne învrednicim și noi împreună cu tine de viața veșnică și să-i cântăm lui Dumnezeu, Aliluia. Din tinerețea ta ai îmbrățișat, o fericită Maică, viețuirea îngerească, disprețuind frumusețea acestei lumi deșarte și toate câte sunt în ea. Bogăția, slava și renumele le-ai lăsat în palatul împărătesc, pornind pe drumul cel îngust care duce în împărăția cerească. Prin nevoința nebuniei ai dobândit înțelepciunea lui Hristos, pentru care primești de la noi aceste laude. Bucură-te că pentru Dumnezeu palatele împărătești ai părăsit. Bucură-te că pentru mântuire toate cele pământești ai disprețuit. Bucură-te că pentru Hristos sărăcia cea de bunăvoie ai ales. Bucură-te că bogăția cea veșnică și nepieritoare în Domnul ai dobândit. Bucură-te, fericită Maică Eufrosina, lauda Coliu Panovului și podoaba preamărită a întregului ținut tul.
Celei alese de Dumnezeu din palatele împărătești pentru cămara cerească a raiului, fericitei Eufrosina, cea nebună pentru Hristos, ocrotitoarei și rugătoarei noastre, cântare vrednică de laudă să îi aducem. Iar tu, o fericită Maică, îndrăzneală având către Domnul, slobozește-ne pe noi din toate necazurile și bolile, ca să îți cântăm cu dragoste. Bucură-te, fericită Maică Eufrosina, lauda Coliu Panovului și podoaba preamărită a întregului ținut tul.